Deschide săiușul de vin de botez, această tonează, cu imnul 386. Veniți și dumneavoastră. Facem introducere? Da. Venim înaintea ta în această după-amiază ca să ne întâlnim cu tine și unii cu alții, în mod special pentru a-i pune pe Ionela și pe Cornel în mâna ta. Amin. Te rugăm, Doamne, ca Tu să binecuvintezi acest serviciu de Tu, Doamne, prin Duhul Tău cel Sfânt, să lucrezi acea schimbare, acea transformare, acea vindecare sufletească de care avem nevoie, fiecare dintre noi, dar în mod special fratele Cornel și cu sora Ionela. Amin. Ne așezăm în mâna Ta pentru ca Tu să ne conduci în acest serviciu divin. În numele Domnului Iisus Hristos te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Amin.
Aș dori să vă spun tuturor bun venit în această după-amiază de sabat în locul acesta și în mod special Cornel și Ionela. Să știți că voi sunteți sărbătoriții acestei zile și trebuie să recunoaștem că în după-amiaza aceasta nu doar că e bucurie la Betel Valencia, ci Dumnezeu spune că este bucurie în ceruri. Biblia ne spune că în ceruri este bucurie pentru unul singur, dacă se întoarce. Și eu îmi imaginez că în ceruri sunt foarte multe activități, dar de fiecare dată când un suflet se întoarce la Dumnezeu pe pământul acesta, în ceruri se spune pauză. Da, urmărim pe pământ și ne bucurăm împreună cu cei de pe pământ. Așa că astăzi nu este doar bucurie în inima voastră, Cornel, Ionela, ci este bucurie în inima lui Dumnezeu pentru decizia pe care voi ați luat-o, și anume să încheiați legământ cu El prin botez. Amin? Amin. Amin. Vreau să vă mai spun ceva aici. Aici e veste tristă. Marea aceasta pe care noi o vedem în fața noastră și undeva în partea cealaltă de parte e Israelul, da? Ioan, când vede noul pământ, spune că multe lucruri de aici nu mai sunt acolo. Unele ne imaginăm, altele nu, dar primul lucru care nu-l mai vede acolo este că nu mai e marea. Nu că nu mai sunt mările, probabil altele ori mai fi, dar marea asta spune că n-a mai văzut-o, da? Așa că profităm astăzi de ocazie, că încă e mare, ca să intrăm în mare și să ne bucurăm de ceremonia botezului. Acum, că în Apocalipsă marea are și o dimensiune simbolică, pentru că cele mai multe bătălii de-a lungul la vreo 3000 de ani au fost în jurul acestei mări. A fost Imperiul Roman, care și de aici s-au născut împărățiile acestea fiare, una după alta. Și Ioan ne spune că pe noul pământ nu mai e mare, pentru că va veni împărăția lui Dumnezeu care va rămâne pentru totdeauna. Aș vrea, dragii mei, să prezint două evenimente din Scriptură. Să știți că unul dintre ele se împlinește 100% astăzi, da? Spune așa Scriptura în Faptele Apostolilor, capitolul 16. După ce am pornit din Troa, am mers cu corabia drept la Samotracia și a doua zi ne-am oprit la Neapolis. De acolo ne-am dus la Filipi, care este cea dintâi cetate dintr-un ținut al Macedoniei și o colonie romană. În cetatea aceasta am stat câteva zile. Și uitați ce spune Biblia. În ziua sabatului am ieșit pe poarta cetății lângă un râu, unde credeam că se află un loc de rugăciune. Am șezut jos și am vorbit femeilor care erau adunate la oaltă. Una dintre ele, numită Lidia, vânzătoare de purpură din cetatea Tiatira, era o femeie temătoare de Dumnezeu și asculta. Domnul i-a deschis inima ca să ia minte la ceea ce spunea Pavel. După ce a fost botezată ea și casa ei, ne-a rugat și ne-a zis: dacă mă socotiți credincioasă Domnului, intrați și rămâneți în casa mea. Și ne-a silit să intrăm. Într-un fel, acum aproape 2000 de ani, se întâmpla într-o altă parte a mării, în Filipi, ceea ce se întâmplă astăzi. A venit Pavel, acolo se pare că nu era biserică, nu era alt loc de închinare și atunci creștinii au făcut ce facem noi astăzi, da? Deși trebuie să recunoaștem că noi ne-am obișnuit cu biserica. Mă gândeam cât de dificil era pentru Domnul Hristos să predice în port. Da? Și noi la plajă am zis să începem mai târziu ca să fie mai multă liniște, să fie... Dar Domnul Hristos lucra în port, predica în port, unii cârpeau acolo mrejele, Pavel merge și el pe malul unui râu, probabil că erau unii care aveau alte activități, dar acolo a găsit bărbați și femei temători de Dumnezeu. Și Biblia ne spune că și în ocazia aceea, predicarea cuvântului a avut acest final. Era o femeie care a zis: eu vreau să fiu botezată. Și Biblia continuă că a fost botezată și
în momentul acela a încheiat legământ cu Dumnezeu. Da? Eu cred, Cornel, Ionela, că noi mergem pe același drum. Pe același drum pe care în Faptele Apostolilor îl găsim într-o zi pe etiopian. Și mai acum câteva săptămâni predica, cred că pastorul Nicu Butoi despre el, nu? Vă amintiți? Filip merge, aleargă, se duce și acolo vedem 3 nivele. Etiopianul citește Biblia și nu înțelege, Filip îi explică, dar mai există un nivel care cred că la care are acces doar Duhul Sfânt. Pentru că la un moment dat etiopianul zice așa: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Și mă gândesc că Filip nu i-a vorbit de botez, i-a vorbit de Hristos. Dar Duhul Sfânt a pus în inima lor dorința ca să fie botezați. Cornel, cred că tu ești exact aici, în sabatul acesta, cu dorința de a încheia legământ cu Dumnezeu prin botez. Și aș vrea astăzi să mai vorbim de încă un moment din Scriptură. Dacă mergem și mai înapoi, la anul se împlinesc exact 2000 de ani de la botezul lui Isus. Isus în toamna anului 27, de asta la anul se împlinesc 2000 de ani. Isus avea aproximativ 30 de ani când s-a dus la Iordan să fie botezat. Și cred că orice botez, și botezul nostru de astăzi, orice botez se regăsește în botezul lui Isus. Și aș vrea, Cornel, pentru voi să spun câte ceva despre botezul lui Isus astăzi. În primul rând, Isus merge singur la botez. Da? De asta noi, ca și adventiști de ziua 7-a, nu practicăm botezul copiilor. Pentru că trebuie să mergi tu. În al doilea rând, Isus, când ajunge la botez, zice Scriptura, Ioan căuta să-l împiedice. Și aici lecția pe care eu o învăț, că nu există botez fără dificultăți. Și uneori dificultățile sunt de unde aștepți mai puțin. Gândiți-vă că Isus merge și chiar cel care boteza a vrut să-l împiedice. Și vine un moment în care Isus spune, lasă-mă acum. Da? Și eu cred, Cornel, că și tu ai avut dificultăți să ajungi până aici. Și în viața noastră, ori de câte ori vrem să-L alegem pe Dumnezeu, cum e calea? Nu este ușoară, calea e cu dificultăți. Pentru că așa spune și Scriptura, că pe calea cea strâmtă, gândiți-vă, există autostradă. Mi-a plăcut o declarație pe care am citit-o zilele acestea. Spunea cineva așa, că drumul spre rai pare iad, pentru că e greu. Iar drumul spre iad cum pare? Pare rai, pare perfect, numai cu distracții, numai cu bine. Și Isus trece peste dificultăți. Al treilea lucru pe care vreau să-l subliniez de la botezul lui Isus. Isus zice, se cade să împlinim tot ce trebuie împlinit. Vedeți, cred că aceasta este condiția importantă la botez. Nu să pun eu condițiile, ci să împlinesc ceea ce spune cine? Dumnezeu. Și mai vreau să spun 2 lucruri, Cornel, și asta ți le doresc ție și soției tale. Spune Scriptura, când ai ieșit din apă, Duhul Sfânt s-a revărsat și Dumnezeu vrea și astăzi, după botez, să vă ofere prezența Duhului Sfânt și apoi ceea ce Iisus a auzit, s-a auzit și voi astăzi din partea lui Dumnezeu. Acesta e Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Dumnezeu să împlinească azi cu voi aici și într-o zi, când vom ajunge la porțile Paradisului, încă o dată să ne spună, veniți binecuvântații Tatălui meu de moșteniți împărăția. Amin. Amin. Amin.
Care se numește Mărturia de Credință, în primul rând pentru Cornel și pentru Ionela. În contextul de astăzi vom merge pe cele 3 întrebări de bază. Spune la un moment dat Apostolul Pavel lui Timotei să nu uite de acea frumoasă mărturisire pe care a făcut-o înaintea multor martori. Cornel, e rândul nostru astăzi. Sunt 3 întrebări, de obicei se răspunde cu da la toate acestea 3. Prima întrebare, Cornel, dorești ca să-L primești pe Domnul Iisus Hristos în viața ta, ca Domn și Mântuitor personal, și vrei să primești harul Lui în viața ta, har care să-ți ierte păcatele și să-ți dea o viață nouă prin puterea Duhului Sfânt? Da. Amin. Domnul să te ajute. Cornel, dorești ca să accepți învățăturile Scripturii, așa cum sunt prezentate în Biserica Adventistă, și dorești ca să-ți pui viața în rânduială, în conformitate cu aceste învățături? Da. Amin. Și a 3-a întrebare, dorești ca mărturie acestui legământ să-ți predai viața lui Dumnezeu și să închei legământ cu El prin botez? Da. Amin. Amin. Aș vrea să facem o rugăciune în momentul acesta. Da. Tatăl nostru care locuiește în ceruri, venim cu bucurie înaintea Ta ca să ne închinăm și să-ți mulțumim, Doamne, că încă o dată apa aceasta ne vorbește de harul Tău și de dorința Ta pentru fiecare dintre noi de a începe o viață nouă. Te rugăm, Doamne, să primești Tu aceste 2 persoane care astăzi vor încheia legământ cu Tine și dorim, Doamne, ca mergând încă o dată pe drumul pe care ai mers Tu și cei credincioși din generație în generație, fiecăruia dintre noi astăzi, Doamne, să ne spui Tu, bine, rob bun și credincios. Ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri, intră în bucuria stăpânului Tău. Te rog, Doamne, în mod aparte pentru Cornel, Doamne, noi dorim ca să-i dai vindecare. Te rugăm, Doamne, să te atingi de el. Dar mai mult decât orice, te rog pentru el, pentru soția lui, pentru noi toți, să ne faci parte de mântuire în împărăția Ta și să trăim pentru totdeauna prin har alături de Tine. Dorim, Doamne, ca să pecetuiești Tu legământul acesta și ajută-ne Tu ca să-l păstrăm într-un cuget curat pentru totdeauna. Ne închinăm și Te lăudăm în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Stimate frate Cornel, pe temeiul mărturisirii tale de credință în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cornel, pune în fața asta, pune în față în jos, în față în jos. Lăsați-l acum, nu.
Dată, soră Ionela, pe temeiul mărturisirii tale de credință în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Două poze și... Cornel, în calitate de slujitor în această biserică, îți spun bun venit. Să știi că tu ești cel mai nou membru al Bisericii Adventiste Valencia Betel. Vreau ca începutul acesta... Da, așa. Și Ionela, Domnul să vă binecuvinteze. Aș vrea să vă citesc o făgăduință. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa: cel ce va birui, nici de cum nu va fi vătămat de a doua moarte. Este ceea ce ne interesează, să avem viața veșnică. Amin? Amin. Amin. Domnul să împlinească făgăduința asta. Amin. Amin. Din partea bisericii, Domnul să vă binecuvinteze.
Mulțumim Tatăl nostru din cerul, în numele Domnului Hristos, că după amiaza aceasta a fost sărbătoare, bucurie în biserica noastră. Îți mulțumim din toată inima că ai condus tu lucrurile de așa formă ca totul să fie bine și Cornel și Ionela să aibă bucuria de a reîmprospăta legământul cu tine și de a încheia legământul cu tine prin botez. Dorim din toată inima să-i primim cu bucurie în biserica noastră, cu brațele deschise, să-i ocrotim, să-i păzim, să-i sprijinim, să îi considerăm ca noi născuți în biserica noastră, întreaga atenție să fie îndreptată asupra lor. Știm că drumul lor nu va fi ușor de acum înainte, vor avea atacuri, vor avea probleme, dar știm că Tu ești Dumnezeu care ești mai mare decât problemele acestea și dorim din toată inima să-i susținem în rugăciunile noastre, individual, ca grupurile noastre de rugăciune, dar și ca biserică. Dorim să ocrotești copiii pe Leo și pe Fabian, să se crească lângă Tine, în temere de Tine. Înțeles, Părinte Bun, să fie copii ascultători. Noi, ca biserică, ajută-ne să-i susținem, să îi avem în inimile noastre și să fie o mare bucurie și o alinare pentru fiecare dintre noi, că visul, într-adevăr, este adus la îndeplinire atunci când noi ne punem nădejdea și încrederea în Dumnezeu. Dorim din toată inima ca și ceilalți care doresc să facă pasul, să lucreze pe urma lor și atunci când va fi momentul, Duhul Sfânt să inspire, să-i ajute să încheie legământul cu Tine. Să rămâi pe noi, cu noi mai departe la întoarcere, în săptămâna în care vom intra, să ne ocrotești și ne păzești pe fiecare dintre noi și din toată inima să Te lăudăm, să Te slăbim în viața noastră, pe cine ne-a dat în numele Domnului Hristos. Amin. Amin.